așteptări ai tu de la schimbarea pe care am făcut-o dintr-o florărie în OK Flora Cafe? Sper să crească mai mult vânzările, să avem mai mulți clienți, atât la flori cât și la cafea, sau poate combinat, iată, genul ăsta de compoziții, să ne promovăm mai mult pentru cafeaua de dimineață, să avem și livrări cu flori, dar și cu cafea. Iar peste jumătate de an aș dori să ne reîntâlnim cu rezultate mult mai bune și cu cifre mult mai mari. Foarte frumos! Ei, și în încheiere spun și eu câteva cuvinte. Cu siguranță vom avea mult mai mari cifre de vânzare decât până acum, pentru că avem un nou asortiment care ne ridică valoarea în vânzări. Avem atât asortiment de cafea, cât și flori și cafea, limonade, alte cadouri care ne vor ridica vânzările, ne vor ridica relaționarea cu clienții, pentru că cafeaua ne apropie de clienți, o relaționare prin care putem să facem o fidelizare clară și, cel mai interesant, că mai des decât o dată în lună poți să vii să bei cafea și să-i oferi persoanei dragi și flori. Dacă vrei să deschizi o franciză, te aștept și pe tine în familia OK Flora, lasă-mi un mesaj.